Intră în zonă și rămâi acolo. Vreau să te întreb dacă tu îți mai amintești care a fost prima lecție pe care ai învățat-o despre leadership. Prim. Uite ce îți recomand. Caută-ți punctele forte. Indiferent că ești la începutul carierei sau că ești în punctul culminant al carierei tale, cu cât lucrezi mai mult în area ta de competență, cu atât mai mult succes vei avea. Enumeră câteva din punctele tale forte. Și totodată te invit, în cazul în care nu ai făcut-o încă, să-ți definești succesul personal, să-l definești în scris, în proprii tăi termeni. Succesul poate să însemne, după care, să îți cunoști scopul în viață. Dacă am putea să rezumăm în linii mari la ce face referire succesul, am pornit de aici, să ne cunoaștem scopul în viață, să ne dezvoltăm potențialul la cote maxime, să sădim niște semințe de pe urma cărora să beneficieze și alți oameni, nu numai noi și cei apropiați nouă. Cam despre asta ar fi vorba atunci când discutăm despre misiunea pe care fiecare dintre noi o avem pe acest pământ. Iar țelul pe care îl au oamenii în viață are întotdeauna legătură cu darurile lor, adică cu talentele lor. Ce crezi că se întâmplă când îți petreci tot timpul pe care l-ai la dispoziție lucrând la slăbiciunile tale, da? Lucrând la acele puncte care nu te avantajează și neglijezi să-ți dezvolți punctele forte? Ce crezi că se întâmplă când tu, ca lider, îți concentrezi toată atenția pe punctele slabe ale oamenilor din echipa ta, pe ceea ce ei nu reușesc să facă suficient de bine și nu îi sprijin în antrenarea punctelor lor forte, nu le creezi contextul în care aceștia să-și pună în valoare punctele lor forte. Începe cu tine, iar apoi continuă cu oamenii din echipa ta și descoperă-ți zona de competențe. Întreabă-te cât se poate de simplu. Ce fac eu bine? Ce știu eu foarte bine? La ce mă pricep? Care sunt lucrurile pe care le fac foarte bine? Apoi, fii precis. Adică, dacă lucrezi cumva la granița zonei tale de competențe, fii precis care este, de fapt, zona ta de competențe. Da? Nu te opri acolo la graniță. Ascultă ce laudă ceilalți. Cum îți dai seama că scapi din vedere o abilitate sau un talent personal? Fii atent la complimentele pe care le primești, la laudele care vin înspre tine. Fii atent de asemenea la concurență. Fac și ceilalți ceea ce fac eu? Ei o fac mai bine? Pot să devin eu mai bun decât ei în domeniul ăsta? Iar dacă devin mai bun, care va fi impactul? Care va fi rezultatul? Și la polul opus, dacă nu devin mai bun decât ei, care va fi rezultatul? Pentru a fi un lider de succes, descoperă și dezvoltă zonele de competență ale oamenilor tăi, odată ce ai descoperit și ai lucrat la zona de competență proprie. Studiază-ți și cunoaște-ți oamenii din echipă. Ar fi un prim pas pe care tu poți să-l faci în legătură cu oamenii din echipa ta. Și cum ai determinat punctele lor forte? Cum ai determinat vulnerabilitățile oamenilor din echipa ta? Prezintă ei un potențial de dezvoltare? Comunică-le oamenilor cum se potrivesc ei în echipă, care sunt punctele forte pe care fiecare dintre aceștia le aduc în joc, în jocul de echipă, bineînțeles. Comunică-le tuturor membrilor echipei cum se potrivește fiecare jucător în echipă. Care dintre membrii echipei are nevoie să audă mai des ce valoare aduce în joc? Pune accentul pe completarea reciprocă între membrii echipei, ci nu pe concurența între ei. Cum îți dai seama că spiritul competițional s-a dezvoltat prea mult la nivelul echipei?
cum poți încuraja competiția sănătoasă între colegi. La final, te las cu aceste întrebări. Ți-ai identificat zona de competență? Actuala activitate profesională îți fructifică punctele forte? Te invit să enumeri 3 lucruri pe care le faci bine și foarte bine la locul de muncă și apoi să-ți adresezi aceste întrebări. În ce măsură faci aceste lucruri? Adică cât de des, cât de mult, în ce măsură ai oportunitatea să le dezvolți? Aduni în jurul tău și alți oameni care să îți completeze punctele forte? Și încă o întrebare, iar de data asta este o întrebare legată de oamenii tăi. Principalii membri ai echipei tale se află în zonele lor de competență și cum îi susții tu?